Bună ziua, dragi prieteni! Bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi vreți să ne jucăm Stumble Guys. Asta e cu Mr. P. Cum îl cheamă pe omul ăla? Mr. P? Nu știu. Ce s-a întâmplat? Nu știu. Punem înapoi. Și nu. Cred că am să pierd. Ne jucăm două ture. Și mâine am să plec la bunci. Și acolo nu cred că am să pot să fac. Pentru că nu știu de ce, pentru că deci trebuie să așteptăm atâtea minute să se încarce. Știam că nu stau. Vreți să ne jucăm de Halloween? Ce? Eu nu l-am ăsta. Hai, lasă. 32 de player. Ceva simplu, că nu știu. Stop. E greu, nu știu. E chiar greu. Doamne ferește-mă. Nu știu cum așa. Eu nu pot niciodată să-l fac așa repede și eu. Nu! De ce m-a dat cu jos? Cred că l-au căutat. Nu! Lasă-mă să fac. Iar am căzut pe nenoroi sau ce e. Ce cacao. Trebuie să fierbinte cacao. Nu știu ce. Nu, nu, Cassandra, ce faci? Așa, saltea. Sper să nu mai sun prietenii, da. Nu, am zis eu că pierd, nu. E foarte greu, așa că era greu. Să ne jucăm. Hai că vreau odată să ne jucăm. Nu pot. Am găsit o gheață. Am găsit un cup de gheață. Oprește-te, nu. Tot același. Nu.
Ce deloc. Mr. Bean, ce-ai făcut aici? Ei. Nu. Deja încă nici unul. Nu a ajuns. Ce bine. Nu, aici. De aici pierd eu. Din momentul ăsta. Am zis eu că pierd. Că eu nu mă știu. Cu standul. Nu! Chiar am căzut. Habar n-am și eu. Am reușit, dragi prieteni. Am reușit, dragi prieteni. Câți prieteni am eu? Și mă iubiți, nu? Că fac vloguri frumoase, nu? Scrieți voi dacă fac vloguri urâte. Sunt în comentarii. V-ați văzut cocoșul sau găina? Uitați, bine, stai. Nu știu cum să dau pe găină. Uitați găinuța acolo, vedeți? Uitați-o acolo. Uitați-mă, oameni. Că nu ajungi, nu trebuie încă 6. Numai 50 de secunde aveți. Cum am 40 de secunde mai aveți. Deci ăsta chiar că nu să câștige ei. Mai vreți să ne mai jucăm Roblox sau un joc fain? Că nu mai vreau. Stai, guys. Vreți miga vacanță? Toca-boca, da. Deci bine. Toca-boca! Avem un cadou! Vedem numai cadou și după aia închidem. Păi, dacă vreți să facem partea 1 cu Toca-boca, scrieți în comentarii. O roche de Wednesday. Să probăm. Pe o fată urâtă. Fată frumoasă vreau. Asta e drăguță și e frumoasă. And dance, hold my head. Nap on my head, right. Și aici. Nu. Bă, ce să facem? Uite. Să mă un pic. Ce e asta? Upsi! Așa. Închideți-o dumneavoastră. Și am închid. Oare ce o să fac? Wow! N-am văzut telefonul ăsta. Dar nu mă lasă să iau. Dar ce e aici? N-am nimic. Dar nu
mă lasă să iau, uite. Deci, închidem această poveste și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Să-mi dați un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!